Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. De Dumnezeu purtătorile, Părintele nostru, Ghelasie, povățuitorul călugărilor și a credincioșilor, podoaba cuvioșilor și lauda arhiereilor, sprijinitorul celor din necazuri și făcătorule de minuni, cu nevoințele tale, chip de sfințenie te-ai arătat, iar acum cu îngerii în ceruri te veselești. Cu acestea, roagă-L pe milostivul Dumnezeu să ne dăruiască nouă pace și mare milă. Prea fericite Părinte Ierarhie Ghelasie, prin os de mulțumire ți aducem noi nevrednici pentru folosințele ce le dobândim de la tine neîncetat și ca unul care ne izbăvește de tot necazul, cu rugăciunile tale primește de la noi această cântare sfântă. Bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Îngerii cântând cu bucurie te-au primit pe tine, Sfinte Ierarhie Ghelasie, ca îngerește pe pământ ai viețuit și turma duhovnicească ție încredințată bine ai păstorit-o. Pentru aceasta primești de la noi aceste smerite cântări. Bucură-te cel ce ai fost ca un înger în trup, bucură-te cel ce ai fost îmbrăcat cu harul arhieriei, bucură-te că lui Dumnezeu cu râvnă ai slujit, bucură-te că trupul cu postire și privegheri ți l-ai înfrumusețat, bucură-te că sufletul cu virtuți ți-ai împodobit, bucură-te cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te că pentru Biserica lui Hristos jertfa te-ai adus, bucură-te că prin rugăciunile tale duhurile necurate ai izgonit, bucură-te că pe cei stăpâniți de demoni ai tămăduit, bucură-te că ceapa din pământ ai izvorât, bucură-te lauda cea prea iubită a călugărilor, bucură-te podoabă sfântă a meleagurilor rămetului, bucură-te Sfinte Părinte Ghelasie! Pe pământ ca un alt Moise te-ai arătat, Sfinte Părinte Ghelasie, căci cu toiagul semnul crucii, făcând a izvorât apă din loc pietros. Deci văzând minunea călugării și credincioșii din hopagi, s-au bucurat dând mărire lui Dumnezeu celui ce ți-a dat aceste puteri și au strigat Aleluia. Arătate te-ai în vis la mulți credincioși, Sfințite Părinte, și multe minuni ai făcut celor ce s-au apropiat cu credință de Sfintele tale moaște. Pentru asta cu bucurie cântăm ție. Bucură-te mângâierea celor întristați, bucură-te tămădirea celor bolnavi, bucură-te ajutorul celor împovărați, bucură-te slujitorul celor ce sunt în necazuri, bucură-te ajutătorul și ocrotitorul mănăstirei Ramet, bucură-te al monahilor osârnic povățuitor, bucură-te al preoților celor evlavioși bun arhipăstor, bucură-te al credincioșilor evlavioși evlavios sprijinitor, bucură-te al cerescului stăpân vrednic slujitor, bucură-te căci de multe dureri ești izbăvitor, bucură-te căci cu blândețe și smerenie lui Hristos ai urmat, bucură-te căci cu nerăutatea ta duhurile răutății le-ai alungat, bucură-te Sfinte Părinte Ghelasie! Arhanghelii și îngerii se minunează, Sfinte Părinte, de credința ta cea mare, care ai avut-o către Dumnezeu când ai înfipt toiagul în pământ și ai izvorât apa. Pentru aceea și noi, cunoscându-ți râvna spre cele sfinte, cu mulțumire strigăm lui Dumnezeu, Aleluia! Auzit-o sau de minunile tale, Sfințite Părinte, până la hotarele pământului românesc și creștinii de pretutindene alerga la moaștele tale, care sunt cinstite cu evlavie în Sfânta Mănăstire Ramet, căci de aici toți dobândesc ajutor, de aceea primește și de la noi această cântare. Bucură-te că precreștinii îi aperi într-un nevoi, bucură-te că orfanilor le aduci mângâiere, bucură-te că și vădovelor le aduci alinarea sufletelor, bucură-te grabnicule ajutător al celor bolnavi, bucură-te cald folositor al celor întristați, bucură-te hrănitorul celor flămânzi, bucură-te bune părinte al celor săraci, bucură-te că taberele vrăjmașilor le-ai surpat, bucură-te că în cer odihnă veșnică ai aflat, bucură-te că în mijlocul cetelor îngerești ai ajuns, bucură-te că plata ostenilor tale de la Dumnezeu ai luat, bucură-te că pe oameni cu Dumnezeu i-ai unit, bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Preasfințite Părinte Ghelasie, femeia aceea stăpânită de demoni, din depărtare a alergat la Sfântul tău sicriu și credința având a luat tămăduire. Pentru aceasta, minunându-ne de prea multa sa îndrăzneală, cu milință cântând lui Dumnezeu, Aleluia! Adormind, preasfințite Părinte, pe asinul tău care te purta spre mănăstire, au rămas până astăzi urmene șterse de piatră și clopotele celor șapte biserici singure au început să sune, ducând vestea trecerii tale din această viață. Pentru aceasta primește de la noi aceste cuvinte de laudă. Bucură-te că pe asin, precum odinioară, Iisus a încălecat. Bucură-te că cele șapte biserici din prejurim cu sunete de clopote te-au întâmpinat. Bucură-te și că clopotele singure ți-au vestit chemarea de cel de sus. Bucură-te că multe minuni ai lucrat. Bucură-te că tu de atunci în Hristos odihnă cerească ai aflat. Bucură-te că viața ta lui Hristos ți-a închinat. Bucură-te
ca mai cu trezvie lui Hristos ai slujit. Bucură-te că prin tine mulți la credință au venit. Bucură-te că la înălțimea trăirii sfinte ai ajuns. Bucură-te al călugărilor minunat învățător și Dumnezeu înțelepțit. Bucură-te al Sfintei Biserici, laudă și cu bucurie cinstit. Bucură-te cel ce cu lumina cea întreită ai fost luminat. Bucură-te Sfinte Părinte Ghelasie. Plângem și ne tânguim gândindu-ne la faptele noastre cele rele, dar năzuim la tine, prea Sfinte Ghelasie, rugându-ne să fim mijlocitori către Domnul, pentru noi și pentru toată lumea, ca să dobândim mântuirea prin rugăciunile tale. Pentru aceea cântăm împreună cu tine lui Dumnezeu, aleluia. Ca să arăți milostivirea ta către noi, prea Sfințite Părinte, ai săvârșit multe minuni pentru cei ce au alergat cu credință la sfintele tale moaște, iar celor care nu te-au cinstit cu evlavie, te-ai descoperit în chip minunat, arătându-le cele de mântuire. Cu acestea, împreunând glasurile cu credință, strigăm ție. Bucură-te că ție cu smerenie ne plecăm, bucură-te că binecuvântarea de la Dumnezeu prin tine aflăm, bucură-te că prin tine cu ochii sufletului în slava cerească te vedem, bucură-te că de chinurile cele veșnice ai scăpat mult sufletele, bucură-te că pe calea cea dreaptă ai umblat, bucură-te că pe toți într-un necaz ne-ai mânghiat, bucură-te cel ce al Duhului Sfânt locaș împodobit, bucură-te cel ce cu apă cea veșnică sufletele ai adăpat, bucură-te că lui Hristos ai făcut ascultare desăvârșită, bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Minunată s-a arătat, Părinte, trecerea ta de pe pământ la cereștile locașuri, căci ai cunoscut din vreme apropierea sfârșitului tău, de aceea, minunându-ne toți de faptele tale, cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Cine va putea spune cu adevărat toate nevoințele tale, Sfințite Părinte, cu care te-ai nevoit și prin care ai dobândit pe Hristos cel dorit, de aceea îți cântăm. Bucură-te că în sărăcie de bunăvoie ai viețuit, bucură-te că în post și rugăciune toată viața ai petrecut, bucură-te că prin smerenie toate le-ai învins, bucură-te că pe călugări bine ai călăuzit, bucură-te că înțelepciunea având de mulți preoți ai îmbărbătat, bucură-te că-și dogmele dreptei credințe pe toți ai învățat, bucură-te că prin viața ta mănăstirea Ramet ai blagoslovit, bucură-te că pe credincioși ai tămăduit, bucură-te că din nevoi pe toți ne izbăvești, bucură-te că ești izvor nesecat de bunătăți pământești, bucură-te cel ce cu pâinea vieții pe mulți ai îndestulat, bucură-te căci rugător neîncetat către născătoare de Dumnezeu te-ai arătat, bucură-te Sfinte Părinte Ghelasie, izvor de apă vindecător, izvorăști Sfințite Părinte de sub altarul sfânt al mănăstirii tale, vindecând toată boala și neputința, de aceea minunându-ne cu darul lui Dumnezeu de care ai fost învrednicit, cu toții strigăm ție, aleluia. Pom cu bune roade ești, Sfințite Părinte Ghelasie, care rodește rod de mântuire tuturor celor ce cu dragoste te cinstesc pe tine și cu stâlpări de rugăciune în mâini cer să le vii în ajutor, de aceea și noi cu smerenie și cu dragoste te lăudăm zicând. Bucură-te, alesule într-un cuvioș, bucură-te, floarea cea cu bun miros, bucură-te, trandafir cu mireasmă prea dulce, bucură-te, raza pururea strălucitoare, bucură-te, păzitorule al fecioriei, bucură-te, iubitorule de curăție, bucură-te, învățătorule și bun părinte, bucură-te, reazamul celor neputincioși, bucură-te, vindecătorule al celor bolnavi, bucură-te, toiagul celor nevăzători, bucură-te, prea dulce liniștitor al sufletelor noastre, bucură-te, mustrătorule al greșelilor noastre cele ascunse, bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Râu de lacrimi ai vărsat, prea Sfințite Părinte, rugând pe Dumnezeu pentru lume și te-ai nevoit cu asprime, fără odihnă și hrană, petrecându-ți viața în osteneli sfinte. Pentru aceasta, noi toți slăvim pe Dumnezeu care ți-a dat ție putere cântându-i aleluia. Ca unul care ai îndrăzneală către Hristos, turma lui ai povățuit-o la împărăția cea de sus cu învățăturile tale, Sfinte Părinte Ghelasie, iar nouă celor ce suntem bănuiți de viforul multor necazuri și ispite, dă-ne mare mână de ajutor ca să te lăudăm zicând. Bucură-te, izbăvitorile din necazuri al celor dosădiți, bucură-te, dătătorile de mângâieri, bucură-te că din multe ispite ne scoți cu rugăciunile tale, bucură-te că ești izvor de bunătăți, bucură-te că pe necredincioși cu dragoste îi îndrepți, bucură-te că pe pământ mult bine ai făcut celor credincioși, bucură-te, vindecătorile neîntârziat al celor bolnavi, bucură-te, acela ce cu rugăciunile tale săgețile vrășmașilor le-ai oprit, bucură-te că din izvorul mănăstirii tale mult s-au adăpat, bucură-te, acela ce de creștini ești mult lăudat, bucură-te, cel ce cu daruri duhovnicești
Viața noastră a îmbogățit, bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Cu mare bucurie, preasfințite Ghelasie, te lăudăm căci pe tine te avem comoară de mult preț și tu le dai tuturor cele de mântuire, povățuindu-i pe calea cea dreaptă. Pentru aceasta, cu multă bucurie, slăvim și cântăm lui Dumnezeu, aleluia! Cu ce cuvinte de laudă te vom cinsti pe tine pentru multă, multa ta iubire, ce arăți și astăzi celor ce se închină ție cu credință. De aceea, cu dragoste, aducând preamărire lui Dumnezeu, îți cântăm ție. Bucură-te, stâlp de foc care luminezi pe cei dintr-un întuneric. Bucură-te, făclie nestinsă ce luminează în întunericul necunoștinței. Bucură-te, stea cu raze strălucitoare. Bucură-te că prin viața ta ai binevestit pe Hristos. Bucură-te că ai îndreptat pe cei legați de cele pământești. Bucură-te că ai mustrat nedreptatea multora. Bucură-te că în toată viața ta pe Domnul ai slăvit. Bucură-te că și pe noi ne-ai îndreptat pe calea virtuților. Bucură-te că prin tine multă liniște am aflat. Bucură-te că de multe necazuri ne-ai izbăvit. Bucură-te cel plin de blândețe și de smerenie. Bucură-te, Părinte iubitor ai de fii ai celor ce aleargă la tine. Bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie. Văzând Dumnezeu nevoințele tale, Sfințite Părinte Ghelasie, te-a proslăvit pe pământ cu mari și multe minuni săvârșite, încă în trup fiind. Iar după trecerea la cele veșnice, nu încetezi a ne împărtăși de facerile de bine, pentru care și noi cu milință cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Zine biruit de valurile ispitelor ai fost, Părinte Ghelasie, că ai biruit cu darul lui Dumnezeu toate cursele și ispitele care te împrejurau și cu curgerile tale de lacrimi ai spălat taina sufletului tău, Părinte, pentru aceasta, cu dragoste îți cântăm. Bucură-te că și prin priveghere de toată noaptea te-ai nevoit. Bucură-te că trupul cu post l-ai făcut vas ales al sufletului. Bucură-te că pentru toate Dumnezeu te-a răsplătit cu cununa vieții cerești. Bucură-te că plutind ca pe apă capul tău înmiresmat a ocolit biserica mănăstirii. Bucură-te că a treia oară pe fereastra bisericii el s-a oprit. Bucură-te că toți credincioșii cu cinste te-au primit. Bucură-te că pe tine cu mireasmă dulce ai făcut bine plăcutului Dumnezeu. Bucură-te că din suflet curat pe tine te slăvim. Bucură-te că prin sfârșitul tău cel bun, sfințenia vieții tale o ai arătat. Bucură-te că și cu cununa nemuririi din mâna toțiitorului te-ai învrănicit. Bucură-te că fericirea raiului cu toți sfinții ai moștenit. Bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Femeia ce era bolnavă în mare cinste pe tine te-a văzut, preasfințite Părinte, căci în chip minunat te-ai descoperit, că ești ocrotitor al credincioșilor ardeleni și al mănăstirii Ramet, dând poruncă să se păstreze rânduiala sfântă. Pentru aceasta și noi mulțumirea lui Dumnezeu aducând îți cântăm, aleluia! Mare iubitor, te-ai arătat credincioșilor tăi din Transilvania, îndreptătorile al credinței celei drepte, că nu sufereai să vezi nedreptate și urăciunea de patim în locul sfânt al mănăstirii și în toată țara noastră și cu asprime ai pedepsit pe cei ce calcă rânduiala ta sfântă. Pentru aceasta te lăudăm zicând cuvinte ca acestea. Bucură-te cel ce te-ai arătat curățitor spinilor celor răi ai păcatelor. Bucură-te iubitorile al vieții în curăție. Bucură-te blândule arhiereu al lui Hristos. Bucură-te floarea cea cu dulce miros. Bucură-te că înseninezi sufletele credincioșilor. Bucură-te că luminezi mințile cele întunecate. Bucură-te că alungi gândurile cele deșarte. Bucură-te alauta cu dulce glăsuire. Bucură-te îndrumătorile al turmei cele duhovnicești. Bucură-te că prin tine și noi aflăm mântuire. Bucură-te veselia sufletului dornic de Hristos. Bucură-te că altceva nu știu ce să grăiesc fără numai bucurându-te. Bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! Mintea ta, Sfinte Părinte, ziua și noaptea o ai îndreptat la cireștele locașuri și ai fost ca o fecioară înțeleaptă cu candela aprinsă plină de undelemnul dragostei nepieritoare. Pentru aceasta înveți petreci în ceruri cu toți sfinții, iar noi, cistindu-te cântarea lui Dumnezeu, cântăm aleluia. Lăudăm, Sfințite Părinte Ghelasie, dragostea ta de pe pământ față de fiii duhovnicești, pe care i-ai păstorit, precum și multele minuni pe care le-ai săvârșit, tămăduind pe toți cei ce cu dragoste te cinstesc pe tine, Sfinte Ghelasie, zicând, bucură-te ajutorul lui Hristos, bucură-te făcătorile de minuni, Părinte, bucură-te de Hristos iubitorile fierbinte, bucură-te izbăvitorile de multe, de tot feluri de boli, bucură-te cu monahii împreună nevoitorule, bucură-te al credincioșilor evlavioși povățuitorile, bucură-te că toți te cinstim fierbinte, bucură-te că-și cu tine pururea ne lăudăm, bucură-te că prin tine
Pace sufletelor aflăm, bucură-te că prin atingerea sfintelor tale moaște, de neputințele noastre ne vindecăm, bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie! O prea minunate și Sfinte Părinte, cu umilință strigăm și cerem de la tine al tău sprijin în această vale a plângerii și te rugăm, primește această puțină rugăciune și o înalță la tronul lui Dumnezeu ca prin mijlocirile tale să ne învrednicim și noi veșniciei împărățești și să cântăm cu tine lui Dumnezeu, aleluia! O prea minunate și Sfinte Părinte, cu umilință strigăm și cerem de la tine al tău sprijin în această vale a plângerii și te rugăm, primește această puțină rugăciune și o înalță la tronul lui Dumnezeu, ca prin mijlocirile tale să ne învrednicim și noi veșnicei împărățiși să cântăm cu tine lui Dumnezeu, aleluia! O prea minunate și Sfinte Părinte, cu umilință strigăm și cerem de la tine al tău sprijin în această vale a plângerii și te rugăm, primește această puțină rugăciune și o înalță la tronul lui Dumnezeu, ca prin mijlocirile tale să ne învrednicim și noi veșnicii împărății și să cântăm cu tine lui Dumnezeu, aleluia! Îngerii, cântând cu bucurie, te-au primit pe tine, Sfinte Ierarhie Ghelasie. Te îngerește pe pământ, ai viețuit și turmă duhovnicească, ție încredințată, bine ai păstorit-o. Pentru asta primești și de la noi aceste smerite cântări. Bucură-te cel ce ai fost ca un înger în trup, bucură-te cel ce ai fost îmbrăcat cu harul arhieriei, bucură-te că lui Dumnezeu cu râvna ai slujit, bucură-te că trupul cu postiri și privegheri ți l-ai înfrumusețat, bucură-te că sufletul cu virtuți ți-ai împodobit, bucură-te cel ce ești împreună vorbitor cu îngerii, bucură-te că pentru Biserica lui Hristos jertfa ți-ai adus, bucură-te că prin rugăciunile tale duhurile necurate ai izgonit, bucură-te că pe cei stăpâniți de demoni ai tămăduit, bucură-te că ceapa din pământ ai izvorât, bucură-te laude cea prea iubită a călugărilor, bucură-te podoabă sfințită a meleagurilor rametului, bucură-te Sfinte Părinte Ghelasie, prea fericite Părinte Ierarhie Ghelasie, prin os de mulțumire ți aducem noi nevrenici pentru folositele și le dobândim de la tine neîncetat și ca unul care ne izbăvește de tot necazul cu rugăciunile tale, primește de la noi această cântare sfântă. Bucură-te, Sfinte Părinte Ghelasie, numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.